boa até uma gele. Lá, te insisto no bem café. Pé, será que é mais previsível? Se, de toque por vestir. Nós, não sentemos habituare. Não sentemos toque principiale. Lá, te insisto no bem café. Nu mă peria, știu că zici doar așa. Oh, madame, mi-era dur ca să mai stăm la cafea să conversăm și ce nou să comentăm. Vai, dar arăți ca și o floare. Mersi, mersi. Vesele și zâmbitoare. Mm? Ce mai, ești ca o gherghină. Oh, și ai față de smochină. Oh, Doamne, ei lasă! Ei lasă că și dumneata... De nu te-aș de ochia! Ești, cum să zic, o minune a naturii! Da! Parcă ar fi muma pădurii! Dar de ce e nou? Ce e nou, madame Bobină? Cum? N-ai auzit de crimă? Oh, crimă? Crimă, ci că la noi în obor, da, circulă un spărgător. I-a spart castea lui Ionesca, vai, faia din Floreasca. Vai de mine, vai de mine. Și pe unde ai intrat? Dormea cu geamul crăpat. Vai. Adunase o sumă mare să aibă de înmormântare, oh, și banditul a prădat-o. Iar apoi a violat-o. Auzi, soro, arză focul! Dă tu peste ea norocul! Gata? De azi m-am decis! Dorm cu geamul larg deschis și cu ușa de perete! Auzi? Da? Dar dacă nimeni nu mă vede, și în loc de giugiuleală mă trezesc cu vreo răceală! La cinci fix noi bem cafele. Pe fereastră mai privim și de toate povestim. Noi nu suntem vorbitoare, suntem doar principiale. La cinci fix ne întâlnim ca să ne mai bocăcim. Uite-o pe madame Țugui! A rundit-o mă-l cucui! A găsit-o prostul ei cu petrică de la trei! Și ca naibii creatură a făcut temperatură! A apelat la Petru ca să-i pui un termometru! Bine, soro! Da, Țugui n-are termometrul lui? Are! Da, altui cu surul. I s-a terminat mercurul! Da, da! De 2 ani, bietul nerod a urcat sculele în pod și atunci tace ca un pește că boul o mai iubește. Să face și el că plouă. Și mereu o ia de nou. La cinci fix noi bem cafele. Pe fereastră mai privim și de toate povestim. Noi nu suntem vorbitoare, suntem doar principiale. La cinci fix ne întâlnim ca
ne fai bocconcin. Madonna! Uite! Uite! Uite trece cateluța! Fata lui Coana Tincuță, vă! Da, crescui, e fată mare! De unde ți se pare? Cum să spun, draga amică, mare n-a mai fost de mică! Chiar Ionel, care e sarcastic, așa? Îi zice Madame Elastic. Madame, dar nu pricep care-i șarada! Păi s-a întins cu toată strada! Ce-a naibii? Are un noroc fantastic! Da? A vrăjit un artist plastic, toată ziua îi pozează și ăla o imortalizează! Numai eu n-am avut spor să găsesc un creator și mi-a spus vremiul Titi. Ce? Că semăn cu Nefertiti. Acum am dumirit. Dar știi cum semeni? Le iei. Ascultă ce îmi spun eu. Locul tău e la muzeu. Da, da. Sunt așa de finisată? Nu, așa mumificată. Auzi, Coana Mare, dar ce se audă Coana Mare? E, trece o mormântare. Iată! Iată, uite, Dumnezeu, uite, s-a prăpădit Betu Gelu și-l duce acu la Belu. Vai de mine! Că l-a îngropat nevastă sa, că nu se mai sătura. Ci că îl lăsase vlaga. Așa? Și sărmanul lua Viagra. Du-te! A înghițit două pastile și s-a prăpădit cu zile. Uite, naibii pațachină să preface căleșină ca să îi deie cu oțet ăla de cu alea de să dă puit. Uite, plânge după el. Plânge! I-a intrat în ochi rimel. Fiță raie de artistă. Și-a pus o ceapă în batistă, spune-o. Și eu că îl bocește, că așa bou nu mai găsește. Fiindcă bietul gel a fost, iartă-l, Doamne, mare prost. L-a înșelat întâi cu Lică. Uite la, îl deține de panglică. Apoi s-a încurcat parșiva cu ăla de duce coliva. Doamne, iartă-mă! Și-a mai pus poalele în cap cu dascălul la slab. Vai de mine! I-a făcut apoi un plod ăla chel de lângă pod. Vai de mine! Vai de mine! Vai, dar l-a înșelat să pare cu întreaga mormântare! Doamne! Ba, se aude că și popa i-a făcut odată proba. Vai de mine! Nu crezi? I-a văzut Madame Arghir. Ea ședea sub patrafir. Așa? Popa dădea cu scriptura și Madame dădea... Mașer, am luat-o de loc că îmi dă fasolea în foc. Da. Mâine la cafea te aștept. La revedere! Vedea-te-aș cu flori pe piept. La cinci fix noi bem cafele. Pe fereastră mai privim și de toate povestim. Noi nu suntem vorbitoare, suntem doar principiale. La cinci fix ne întâlnim ca să ne fai bocăcim. Seamănă cu mine, uite că te-a dat de la nesuc. Să înțeleg că sunteți fanele mele? Da, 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 da
Dragilor, am venit acum, o să spune și ție la mulți ani. La mulți ani, să fiți sănătoși cu toții. Poate ne aduci niște cafea când mai vii pe la noi. Dar mai aveți un pic aici să văd, e gustoasă? Lasă asta, mămică, ai împodobit bradul. L-am împodobit de ziua națională. Bine, bine, atunci ne-am liniștit. Dragilor, vreau să vă spun că sunt fericit că astăzi sunt alături de voi. Și doresc împreună cu echipa Antena 1 tuturor românilor la mulți ani și o să le spun așa. Să trăiască tot românul, cât stejarul și gorunul, să găsești la el acasă pâinea aburind pe masă. Mă leșesc!